Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iunie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în rac. Să vedem despre ce este vorba pentru voi. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol și de tarot. Dar nu înainte de a vă mulțumi tuturor celor care faceți parte din comunitate, pentru că sunteți mereu alături de mine prin mesaje, suport și gânduri bune. Iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Dacă considerați că rezonați cu mesajele și că vă ajută în viața voastră de zi cu zi, vă invit să vă abonați și să apăsați butonul de like. Pe 6 iunie avem parte de luna nouă din Gemeni, iar pentru voi are loc în casa a 12-a. Această casă vizează inconștientul colectiv, ceea ce se petrece dincolo de cortină, lucruri de voi știute, de sufletul vostru, de spirit, de eul vostru supraconștient, chestiuni care pot viza relațiile de iubire, gândurile voastre sau planurile pe care vi le faceți în acest moment. În acest sector din viața noastră ne putem simți ușor izolați, dar aici ne reconectăm direct la sursă, la divinitate. Această lună nouă este practic prima cheie de activare a tranzitului lui Jupiter aici în semnul Gemenilor. Mercur este planeta intelectului, iar Venus vorbește deopotrivă despre bani, stimă de sine, dar și despre relații. Aici pot apărea persoane din trecut în această perioadă cu care să vă reconectați pentru că mai aveți un drum, mai ales în cazul în care sunteți conectați la un nivel spiritual, dar și pe cineva nou în cazul în care sunteți singuri. Poate apărea o persoană foarte misterioasă care să vă privească de la distanță și să prindă curaj să-și dezvăluie acum identitatea și sentimentele pentru voi. Sau poate fi genul acela de relație idilă romantică secretă pe care să o știți doar voi. Pot fi cursuri noi pe care să le începeți, dar din liniștea casei voastre. Puteți câștiga bani din străinătate în această lună. Puteți să vă simțiți un pic mai timizi ca de obicei, dar este pentru că toate aceste tranzite se regăsesc în casa a 12. Păi pe 9 iunie avem tranzitul lui Marte prin Taur în casa a 11. Această casă vorbește despre merite, recompense, despre viitor, anturaj, grupuri de oameni, rețele mari de oameni și idealuri. Marte este planeta acțiunii, iar Taurul, semnul stabilității, dar și cel care ne vorbește despre corpul fizic, despre resurse, materie primă, despre tot ceea ce ține de siguranța noastră și supraviețuirea noastră. Acest tranzit pentru voi poate schimba cursul viitorului, reevaluarea planurilor de viitor, pentru că dintr-o dată, cu acea energie în casa a 12-a, aveți acces la informații, înțelegeți niște lucruri mai profund ca de obicei și începeți pas cu pas să vă reevaluați planurile de viitor, dar să și începeți să le puneți în practică. Marte în Taur este o energie lentă, dar sigură, care construiește pas cu pas ceea ce este de durată și contează cu adevărat. Așadar, pentru voi nu este o energie risipitoare, nu este vremea de pierdut timpul pentru lucruri care nu au valoare și nu durează în timp. Se pot schimba ceva grupuri de oameni în viața voastră, puteți întâlni acum oameni care să vă ajute, să vă susțină. Mai apoi, pe 17 iunie, întreaga dinamică a vieții voastre se schimbă. Vor începe tranzitele prin rac în casa voastră întâi. Atât Venus, cât și Mercur, cât și Soarele se vor regăsi în casa întâi pentru ca voi să aveți mai multă forță. Casa întâi vorbește despre suflet, despre eul vostru autentic, cum sunteți percepuți și ce vreți voi să faceți de acum înainte. Este casa eului, identitatea voastră. Energia voastră, racului, este una a emoțiilor și a simțirii. Iar Venus aici în rac se simte bine. Veți fi foarte aliniați la emoțiile voastre, cumva prin acea conexiune cu trecutul. Veți fi poate mai romantici, mai melancolici, mai boemi, mai liniștiți, pentru că Mercur în rac se liniștește. Are o conexiune deosebită cu trecutul, dar și cu valorile de atunci. Și într-o oarecare măsură, mai ales după ce se produce și solstițiul de vară, este ca și când viața voastră capătă sens. Vă conectați la frumos,
la iubire, la simțire și prindeți curaj să faceți pași înainte către un viitor mai sigur și mai stabil. Pe 22 iunie avem parte de luna plină din Capricorn, din casa a 7-a. O lună plină vine cu o finalitate, cu o concluzie, o conștientizare sau cu posibilitatea de a corecta acțiunile din ultimele 6 luni, în cazul în care acestea ne displac. Capricornul este arhetipul tatălui, este arhetipul disciplinei, al organizării și al maturității. Este o autoritate, într-un cuvânt. Casa 7 ne vorbește despre relațiile conștiente 1 la 1, despre ceilalți în relație cu noi, în raport cu noi înșine. Vorbim aici despre partenerul de viață, despre clienți, parteneri de afaceri, prietenii cei mai buni. Așadar, ceva aici se încheie. Poate fi vorba despre o relație cu un șef contractuală. Vi se schimbă șeful la locul de muncă, aflați că cineva nou se angajează. Poate fi vorba de o căsnicie pentru unii dintre voi, întrucât vă simțiți într-o oarecare măsură controlați. Poate aveți o relație cu cineva care este foarte autoritar și doriți să vă eliberați. Sau poate veni vremea să reevaluați contractele, să fiți mai maturi, mai organizați, mai disciplinați. Mai poate însemna și faptul că aveți o relație cu cineva care acum ia o hotărâre foarte importantă să oficializeze într-o formă matură relația cu voi și să vă ceară în căsătorie. Și nu în ultimul rând, de departe cel mai important tranzit al acestei luni este retrogradarea planetei Saturn pe 29 iunie în casa voastră a 9-a. Această casă vizează chestiunile legale internaționale, mintea înaltă, studiile înalte, călătoriile pe distanțe lungi, chestiuni legale, înțelepciunea, spiritualitatea și religia, vizează și celelalte civilizații, alte țări dincolo de graniță, străinătatea. Saturn este lordul karmei, este cel care ne vorbește despre maturitate, arhetipul care ne ajută să ne organizăm, iar peștii sunt arhetipul care ne conectează cu mentalul colectiv, cu infinitul, cu faptul că imposibilul devine posibil. În acest context, în cazul în care ați avut vreo restricție la nivel legal, acum aveți o șansă de reevaluare și de corectare, să puneți în practică ceea ce înainte nu se putea. Puteți comunica cu cineva din străinătate, puteți reveni acasă în țara natală, pe pământul strămoșesc, pentru că Saturn este arhetipul înțeleptului, al bătrânului. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre ieșirea dintr-o relație care a atins un apogeu maxim sau schimbarea setului de credințe. Este ca și când dintr-o dată prindeți curaj, deveniți mai creativi și nu mai credeți în tot ceea ce vedeți, tot ceea ce auziți, pentru că vi se activează discernământul și simțirea și aveți această capacitate foarte clară acum de a vedea lucrurile dintr-o altă perspectivă. Pot fi chestiuni legale, după cum am precizat, pot fi chestiuni care au legătură cu meritele voastre, cu posibilitatea de a călători în sfârșit acolo unde sufletul vă cheamă. Poate fi și rezolvarea unei relații cu cineva care este de peste graniță, în sfârșit să vă mutați împreună, în sfârșit lucrurile îți devină posibile, chiar dacă poate sunteți de religii diferite și aveți un set de valori diferite. Așadar, pentru voi este o lună importantă în care sunteți răsfățați și în care vi se permite cumva energetic să fiți eul vostru autentic, mai ales dacă vă exercitați liberul arbitru și prindeți curaj, pentru că experiență de viață cu siguranță aveți. Să vedem așadar ce ne spune și energia acestei luni și ia uite ce grăbită a fost energia. Avem numărul 19 al soarelui și flexibilitatea, lucruri care merg mai ușor, situații care încep să funcționeze, constrângeri care dispar, compromisuri care pot fi dizolvate, din care puteți ieși, niște situații pe care acum le puteți ajusta. Fie că vorbim despre casa întâi, fie că vorbim despre casa a 9-a, fie că vorbim despre carieră, de unde vă puteți unii dintre voi inclusiv pensiona.
În această lună lucrurile par să vă meargă mai ușor. Atrageți oameni în viața voastră cu care intrați mai repede în rezonanță, vă conectați la suflet, vă conectați la iubire, vă conectați la vremurile de demult. Să nu uităm faptul că Jupiter s-a mai aflat în această casă a 12-a pentru voi în anul 2012 până în 2013 și putem găsi o asemănare între ceea ce s-ar putea întâmpla de acum înainte și acea perioadă. În cazul în care ați traversat vreo situație neplăcută, să o puteți remedia acum. Să nu exagerăm și să fim foarte atenți la ceea ce ne dorim. Asta ne spune aici energia. Flexibilitate, poate fi vorba și despre corpul fizic, despre vindecare, pentru că aveți tranzite prin casa a 12-a, care vorbesc despre spitalizare, despre a fi izolat într-o oarecare măsură și neputincios. Și iată cum în această lună, prin capacitatea voastră de a discerne și de a procesa informațiile mai lucid, puteți să evitați și să ieșiți din niște încurcături. Și avem aici gură de aer proaspăt, desigur, mai ales în contextul în care Marte intră în casa voastră a 11-a. La nivel de plan financiar, lucrurile se pot schimba, devin mai stabile, vă puteți face un plan de rezervă, puteți face niște economii sau vă pot veni niște bani din străinătate. Puteți regla niște conturi între două autorități și acest lucru se poate întâmpla. Și nu această energie a justiției, a unei decizii foarte importante pe care o puteți lua acum. Este o chestiune care se reglează și poate avea legătură cu banii voștri, poate avea legătură cu niște cursuri, cu relația cu vecinii, cu relația cu frații, mai ales cu cei mai mici ca voi, comunitatea din care faceți parte sau cu persoana iubită. Sau poate fi vorba despre faptul că în sfârșit vă simțiți mai creativi și încep lucrurile să se aranjeze mai ușor pentru voi. Și cadoul, steaua, clar viziunea. Căpătați vizibilitate acolo unde înainte nu aveați, puteți rezolva o chestiune legală care v-a stresat sau poate fi vorba despre niște lucruri care vă eliberează, indiferent în ce relație ați fost și cu cine. Dacă aceasta nu mai are un sens spiritual în viața voastră, în această lună se pot activa lucruri care să vă ducă către deznodământul potrivit pentru sufletul vostru și pentru spiritul vostru. Un cadou de la univers, o șansă, o ajustare a unei situații complicate care este corectă. Așa trebuia să fie. Să vedem ce ne spune și tarotul pentru Rac luna iunie. 2 de bâte, 7 de bâte, pajul de spade, 9 de spade, pajul de bâte, 10 de cupe. Dragii mei, această lună pentru voi stă în mâinile voastre și în capacitatea voastră de a lua o decizie importantă pentru viețile voastre. Văd aici o situație tensionată și această stare sau acest sentiment de neputință cu care poate v-ați confruntat în ultima perioadă. O situație care poate v-a cauzat stres și pentru care ați căutat în permanență răspunsuri și idei pentru a identifica o soluție sau o cale de a o depăși. Iată cum, începând cu această lună, în această etapă de planificare puteți acționa pentru că aveți experiență și pentru că veți putea fi susținuți în demersurile pe care doriți să le întreprindeți. Unora dintre voi vi s-a refuzat un acces legal sau moral la educație și începând cu această lună, vi se creează niște cadre, un context favorabil pentru ca voi să vă simțiți împliniți în chestiunile la care voi vă gândiți în acest moment. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre custodia copiilor pentru care ați luptat până acum în instanță și începând cu această lună aveți toate argumentele puse pe masă și vi se face dreptate pentru că vi se împlinește sufletul. Posibil această decizie să fie una în favoarea voastră pentru că voi sunteți cei potriviți să îi educați, să îi iubiți. La nivel de relații de iubire, aici este un moment în care să spuneți stop.
Este o perioadă de analiză în care să conștientizați fie de ce s-a blocat o relație, fie de ce sunteți singuri. În contextul în care sunteți singuri există aici o frică, o teamă și tocmai de aceea vă ascundeți precum un melc în cochilie sau precum o broască țestoasă în carapace. Ați vrea să înaintați, dar vă este teamă și vă simțiți vulnerabili. Și începând cu această lună veți vedea că tot stresul vostru de foarte multe ori a fost inutil și că a venit vremea să aveți curaj pentru că apare în viața voastră un om corect de care să nu vă temeți. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici, în această lună, se poate remedia ceva. Fie că este vorba despre voi și mintea voastră, capacitatea voastră de a înțelege această ruptură, această despărțire și eliberarea de suferință, fie că este vorba despre faptul că situația se poate ajusta și puteți începe să vă reconectați fără stres, fără durere. Însă atenție că aici separarea s-a produs din cauza imaturității și vă poate ajuta acum Saturn, care este în perioada de retrogradare, să începeți să vă maturizați pentru că, uite, vi se mai dă o șansă la nivel universal să puteți fi împreună, dar cu angajamente ferme atât de partea voastră cât și de partea persoanei de care v-ați despărțit, că vă maturizați și că veți fi unul lângă celălalt pentru binele suprem al amândorora dintre voi. Iar pentru cei care aveți o relație deja formată, această lună vine cu puțin mai mult de muncă. Fie ai voștri copii traversează o situație, intră în vacanță și vă stresați pentru că nu știți cum să vă ocupați de ei, cu cine vor sta, întrucât voi sunteți ocupați cu locul de muncă sau aveți mai multe delegații de făcut, fie este vorba despre un examen pe care copiii voștri îl au și voi sunteți stresați. Nu vă temeți pentru că deznodământul va fi unul favorabil și lucrurile se vor așeza în povestea vieții voastre cum nu se poate mai bine. În 6 luni de acum încolo, când vă veți gândi la această perioadă, veți zâmbi, amuzați și veți înțelege că vă veți fi stresat degeaba. Poate fi vorba despre discuția unui divorț aici și pentru unii dintre voi să fie cel mai bun lucru care vi se putea întâmpla. Regina de cupe, steaua, 3 de cupe și 9 de spade. Energia vă spune în felul următor. Vreau să ating acest sentiment de iubire, vreau să fiu iubit. Dacă sunteți singuri, uite că veți înțelege în această lună ceva. Vi se face într-o oarecare măsură dreptate. Numai că se întâmplă aceste lucruri de îndată ce voi vă eliberați de stres. Există aici o frică. Fie frica de a iniția, fie frica de a mai crede în iubire. Și dacă voi conștientizați că meritați, că puteți, pentru că veți avea energie pe casa întâi, energia vă susține, vă face mai atrăgători, mai senzuali, mai ușor vizibil pentru ceilalți, lucrurile pot lua o întorsătură frumoasă pentru voi. Pentru cei care v-ați despărțit, s-ar putea aici să aflați în această lună faptul că persoana de care v-ați despărțit are pe altcineva sau că a existat aici o mică tendință de a trăda încrederea. Fie ați fost înșelați, fie au existat terțe persoane sau terțe lucruri în relația voastră cu care voi ați concurat. Și poate fi această carte a justiției, a judecătorului, ideea că în această lună se poate face dreptate pentru ca voi să vă desprindeți atât fizic cât și energetic de această persoană, astfel încât să atingeți desăvârșirea, să vă mai permiteți iubirea, să vă mai permiteți să fiți iubiți, dar să și iubiți, să întâlniți pe altcineva. Iar pentru cei care sunteți aici în această stare de tensiune legat de o posibilă custodie sau de un posibil partaj, nu încercați să nu vă stresați, ci să documentați. Aici sunt martori sau aici veți avea parte de oameni cu acea energie de lună plină în Capricorn în casa 7, foarte maturi, cu care veți intra în rezonanță și veți avea cum să rectificați, cum să ajustați orice desnodământ
ar putea apărea în această lună. Este un stres care se transformă într-o bucurie pentru voi în această lună. Iar pentru cei care sunteți în cupluri deja formate, aici veți trece cu bine peste ceva. Peste un stres pe care l-ați avut sau unii dintre voi vă răzgândiți, voi și partenerii voștri de viață vă făceați niște planuri și până la urmă trebuie să luați în considerare ceva. Aveați un blocaj și trebuie să țineți cont de acel blocaj pentru că așa este pentru voi mai bine acum. Nu puteți să mergeți într-o călătorie. Este mai bine pentru voi așa acum și veți înțelege ulterior pe măsură ce se întâmplă lucrurile de ce. Energia per total este una foarte bună, însă încetați voi să vă stresați. Poate fi influența lui Saturn în casa a 12-a care să vă facă ușor pesimiști. Poate fi vorba despre tranzitele prin casa a 12-a care de asemenea ne fac foarte timizi, foarte neîncrezători, ușor depresivi pentru că este și casa instituțiilor de genul spitale, închisori, închisoarea minții, vedeți, nu mă odihnesc bine, poate fi insomnie. De ce nu dorm bine? Am gânduri noaptea când mă gândesc la ceva, mă gândesc la un lucru peste care nu pot să trec. Această lună vă aduce o eliberare. Scăpați de o povară sau pur și simplu faceți voi pace cu sufletul vostru și vă eliberați de un lucru care v-a stresat teribil de tare. Sunt vești foarte bune pentru voi care vă ajută să știți să progresați. Iar la nivel de plan material, avem aici niște planuri. Vreți să vă extindeți, vreți să acționați și se pare că acesta nu este neapărat momentul potrivit, ci că pentru moment trebuie, sub o formă sau alta, să vă mulțumiți cu ceea ce aveți, pentru că există aici un eveniment care schimbă tot și este ceva de foarte bun augur. Nu grăbiți lucrurile. Documentați-vă. Acesta este un moment în care să vă gândiți cam cum ați vrea să fie sau cam ce ați vrea să faceți în această zonă. Să mai vedem o carte. Bani. Posibil să aveți nevoie de mai mulți bani sau să vreți să faceți o schimbare de serviciu pentru că aveți nevoie de mai mulți bani. Sau la nivel financiar, să vă gândiți acolo cu Saturn în retrogradare care va sta până pe 15 noiembrie acolo și vom tot avea oportunități acum să schimbăm programul, să schimbăm povestea, să schimbăm frecvența de la radio, să începem ceva în această perioadă. Aveți susținere voi să vă faceți planuri noi de viitor, indiferent unde sunteți și dacă v-ați cumpărat casă și sunteți într-o altă țară. Nu contează nimic. Deci încercați să treceți peste tiparele acestea sociale și peste programările acestea sociale. Orice ar fi, voi puteți trece peste. Evident, trebuie să vă doriți și să credeți că reușiți. Uite, poate aici este chestiune legată de un împrumut, de un credit sau poate vă ține în loc un credit sau poate doriți să-l obțineți. Ideea este că aveți o aprobare. În această lună obțineți o aprobare, obțineți o viză, obțineți o parafă sau o decizie. Este o decizie, dar o decizie favorabilă. Și copacul cu bani. Sigur, v-am spus, de îndată ce voi credeți că puteți, așa va fi. Plus Venus în rac pe casa întâi, este un fel de copac cu bani, de magnet al banilor. Voi aveți leul în casa a doua. Leul conduce, este șef, puteți urca pe scara ierarhică, dar se întâmplă ceva acolo la nivel contractual. Ori faceți voi niște cursuri pentru a vă desprinde de un angajator și porniți pe cont propriu, ori dați un examen, o probă, un interviu pentru a urca în funcție, dar este creștere. La nivel de relație, ce vi se spune? 11. Vă treziți. Apare o noutate. Pe de o parte, este simbolul gemenilor, cu Venus în gemeni în casa a 12-a și cu Mercur la început de lună, dar și cu soarele, până ce se produce solstițiul de vară, când intră pe sezonul vostru energia. La mulți ani tuturor celor care vă sărbătoriți ziua de naștere. Aveți un cod, vi se întâmplă ceva, primiți, descărcați din mentalul colectiv o informație, aveți o epifanie care vă duce către succes. Poate fi ora 11, poate fi luna noiembrie. Până în noiembrie aveți timp, răgaz, termen să rezolvați ceva important sau ceva ce am pornit în noiembrie.
Poate fi casa 11, unde vă intră Marte acum. Ia o hotărâre în sfârșit, după ce m-am chinuit mult și de acum înainte lucrurile devin stabile. Știu unde pun capul, știu pe cine am aproape și alături. Nu te grăbi. Exact cum am precizat. Este o lună în care să vă faceți planuri, să analizați mai degrabă. Aici sunteți într-o etapă de planificare pentru a vă convinge voi pe voi înșivă ce vrea sufletul vostru. Sufletul vostru a ales aici o experiență în planul fizic, să vă conectați la sufletul vostru și aveți această capacitate, nu vă spun degeaba, prin casa a 12-a. Veți vedea că lucrurile cumva se ridică una câte una așa din fața voastră, blocajele sau vi se ia vălul de pe ochi. Talismanele. Serotonina, bucurie, vedeți? Pentru voi se încheie luna fericit. Este o reconectare aici cu cineva, este ceva de suflet, o iubire. O iubire pură, o iubire secretă de demult. Bună, sunt stresat. Ceva ce a avut legătură cu stresul vostru. V-a fost dor de cineva cu care nu v-ați mai văzut de mult. Vă aminteați seara la culcare sau cineva care se gândește la voi constant seara la culcare. Și a fost o chestie stresantă aici între voi. V-ați iubit, dar n-ați putut fi împreună. Sunt foarte multe scenarii. Ideea este că această lună vă poate aduce bucurie în suflet, orice s-ar fi întâmplat. Karma, uite, Saturn vă eliberează. Acolo, pe ideea de structură religioasă, poate v-ați căsătorit între timp și a trebuit să încetați o relație sau ați crezut voi social ceva anume, ați intrat într-un fel de dogmă, într-un fel de paradigmă care acum se poate reseta. Aveți libertate de mișcare. Să vă împliniți, este ceva foarte spiritual, foarte, foarte spiritual pentru voi în această lună, constant. Un gând care v-a fost prezent în minte constant, ceva la care v-ați gândit voi intens, se poate acum manifesta, se poate repara o situație la nivel financiar, vă puteți reveni sau se întâmplă ceva. Eremitul, în sfârșit ați concluzionat, în sfârșit știți ce vreți să faceți sau cineva știe ce vrea să facă în legătură cu voi, mesaje și începeți din nou să vorbiți. Este o lună în care, uite, dacă vă reconectați la sufletul vostru, aveți doar de câștigat. S-ar putea să fie o dinamică de genul voi și partenerul de viață, altcineva la care voi vă gândiți și partenerul de viață, o dinamică de 4, dar chiar și așa lucrurile ei să fie foarte spirituale și să se clarifice cumva în această lună. Să comunicați o vrabie care aduce vești. Poate fi vorba despre frații mai mici și poate fi vorba și despre o iubire. Despre ceva ce se întâmplă și în casa voastră, despre eliberarea de un stres. Se întoarce o roată, vă și reveniți la nivel financiar, o puteți lua și de la zero, dar se întoarce o roată, este totul sau nimic. Este ca și când dacă nu acționați acum, în perioada despre care v-am vorbit, până pe 15 noiembrie, se închide oportunitatea și șansa, HQ, Headquarters, un nou serviciu, poate fi ceva internațional, o extindere la nivel internațional și avem inițialele HQ, Z, O și R. Într-o dimineață, se întâmplă ceva într-o dimineață, Zoro, prindeți curaj sau cineva prinde curaj în ceea ce vă privește. Roz, o lună roz, viața voastră devine mai ușoară în această lună. Mergeți la un eveniment, sunteți invitați la o petrecere sau ține de un eveniment oficial. Viața voastră a luat o altă turnură din momentul în care s-a oficializat ceva și acum se poate corecta. În cazul în care nu vă simțiți bine, vă displace ceva anume. Pentru alții dintre voi este o șansă foarte bună să speculați ceva. Este un moment foarte bun să vă gândiți foarte bine la zona aceasta financiară. Să începeți să vă faceți rezerve pentru că aveți de unde sau aveți cum sau vi se înlesnește această șansă unică. Și pentru alții dintre voi mai văd ceva aici legat de animalele de companie. Poate salvați pe cineva
Să vă organizați, să vă calculați, să fiți calculați și organizați. Asta spune această lună pentru voi, că se eliberează o tensiune majoră pe care ați avut-o și că veți fi foarte liniștiți, mulțumiți de evenimentele din viața voastră, dar deopotrivă că trebuie să fiți foarte organizați și foarte structurați, maturi în această lună. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți iubiți, sănătoși și împliniți și să ne auzim cu bine și cu drag și data viitoare. Pa, pa!